facem o demonstrație cu trackit-ul C3. Înainte de toate, trebuie să ne alegem consumabilele potrivite pentru aplicația respectivă. Astfel, vom fixa un profil suport gips carton pe o structură de oțel. La fel se întâmplă și în cazul fixării pe structura de beton. Pentru acest profil de oțel am ales cele mai scurte consumabile, consumabilele de 19 mm. Înainte de a efectua fixarea propriu-zisă, trebuie să avem în vedere următoarele. Mașina de bătut cuie trebuie ținută în poziție perfect verticală pe suprafața de contact. Acest lucru este foarte simplu de realizat datorită piciorului de sprijin din partea posterioară. Înainte de a efectua tragerea propriu-zisă, se apasă scula pe suprafața de contact. Se aude cum ventilatorul a pornit. Este ceva perfect normal. În acest moment se realizează amestecul de aer cu gaz. Se poziționează scula pe suprafața de contact. Se ține în poziție perfect verticală. Se apasă. Se declanșează. După cum vedeți, profilul este foarte puternic ancorat de structura de oțel.